Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: introducând un plan de pace, Driscoll i-a speriat pe europeni cu stocurile de rachete ale Rusiei, spun cei de la The New York Times. Bloomberg a analizat modul în care războiul împotriva Ucrainei slăbește economia rusă. Dronele ucrainene au atacat o uzină militară rusească pentru a treia oară în 6 luni. Remorcarea unei nave rusești avariate observată în Novorossiysk după atacuri ucrainene. Îi învățăm pe criminali cum să vorbească cu Trump. Reacția ucrainenilor la scurgerea de informații în cazul Steve Witkoff. Știți foarte bine, dezbatem în materialul de astăzi. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, dar nu înainte de a dezvolta un subiect foarte, foarte interesant. Cei din Pokrovsk, militarii din Pokrovsk, spun că nu există încercuire logistică, funcționează grupul de forțe est despre bătăliile de la Pokrovsk și încercările Federației Ruse de a crea o imagine. Introducând un plan de pace, Driscoll i-a speriat pe europeni cu stocurile de rachete ale Rusiei. În timpul unei vizite la Kiev, secretarul american al armatei Dan Driscoll, care a prezentat Ucrainei un plan de pace în 28 de puncte, le-a spus diplomaților europeni că amenințarea cu rachete a Rusiei se extinde dincolo de Ucraina, promovând astfel o rezolvare rapidă a războiului. Potrivit The New York Times, citând oficiali europeni, diplomați europeni au fost prezenți la Kiev săptămâna trecută pentru a discuta pentru a asculta administrația președintelui american Donald Trump prezentându-și planul de pace. Surse au raportat că Driscoll a declarat că ani de zile Moscova a lansat rachete asupra Ucrainei aproape la fel de repede cât le putea produce. Dar, a spus el, Rusia produce acum suficiente rachete pentru a acumula un stoc tot mai mare de armă cu rază lungă de acțiune. Oficialii europeni au remarcat că mesajul era clar, era nevoie de o soluție rapidă din cauza amenințării tot mai mari reprezentate de rachete care ar putea da o lovitură devastatoare Ucrainei și s-ar putea răspândi dincolo de granițele sale. The New York Times scrie că deși se consideră că este puțin probabil ca Rusia să își încetinească semnificativ producția de arme chiar dacă războiul se încheie, sfârșitul conflictului ar putea priva Moscova de o potențială justificare pentru lansarea de rachete sau drone asupra unei alte țări europene. Oficialii occidentali care au participat la întâlnirea cu Driscoll și au vorbit cu cei de la The New York Times au numit alarmantă acumularea de forțe militare ale Rusiei și au spus că avertismentul său a rezonat. În mod tradițional, SUA critica probabil Rusia pentru stocarea de arme în loc să folosească producția acestora ca o modalitate de a vinde un acord de pace dezavantajos pentru ținta agresiunii rusești, adică pentru Ucraina. Noul impuls în producția de rachete de la Moscova a devenit fundalul ultimelor eforturi ale administrației Trump de a pune capăt războiului, care continuă săptămâna aceasta, în timp ce Driscoll se pregătește să se întoarcă la Kiev pentru discuții suplimentare. Driscoll, un aliat al vicepreședintelui J.D. Vance, care a devenit liderul improbabil al diplomației americane, va discuta propunerea de pace care a suferit revizuiri semnificative după rezistența din partea Ucrainei și a Europei. Însă argumentul administrației Trump, conform căruia Rusia are avantajul în război și că Ucraina ar trebui să accepte în curând pacea, rămâne valabil. Evaluarea SUA, conform căreia Moscova stochează rachete, susținută de date militare ucrainene și calcule ale analiștilor, indică o schimbare semnificativă în industria de apărare rusească. Analiștii notează că Rusia ar putea folosi rezervele sale pentru a distruge sectorul energetic deja afectat al Ucrainei. De asemenea, aceștia menționează că Rusia ar putea amenința cu atacuri cu rachete sau drone asupra altor țări europene. Rusia a lansat 2061 de rachete de croazieră și balistice asupra Ucrainei anul trecut și intenționează să lanseze mai multe în acest an, potrivit unei analize a datelor forțelor aeriene publicate
de The Times. Dar chiar și cu intensitatea tot mai mare a bombardamentelor, Rusia încă mai deține sute de rachete. Lansările nu țin pasul cu producția, a declarat Fabian Hoffman, expert în rachete la Universitatea din Oslo, care a urmărit războiul din Ucraina. Potrivit acestuia, expert în arme cu rachete de la Universitatea din Oslo, care a urmărit Potrivit acestuia, Rusia ar putea să-și refacă stocurile în caz de circumstanțe neprevăzute, cum ar fi un conflict militar în afara Ucrainei sau pentru a crește presiunea asupra Kievului. Rachetele balistice sunt deja lansate asupra Ucrainei într-un ritm mai rapid decât poate furniza Ucraina cele două tipuri de interceptoare capabile să le doboare, racheta americană Patriot și racheta francez-italiană SAMT. Această tendință, spune Goffman, indică un punct de vedere în care Ucraina va rămâne fără interceptoare pentru a proteja Kievul. Acest lucru este foarte îngrijorător pentru cei care monitorizează numărul de rachete adăugat el. Deși Driscoll ar fi putut cita stocul tot mai mare de rachete ca motiv pentru ca Ucraina să pună capăt războiului, Hoffman a avertizat că stocul Rusiei va crește doar dacă luptele vor înceta. Dacă Rusia va ieși victorioasă din acest război, s-ar putea simți foarte încurajată în viitor și ar putea avea arsenale uriașe de arme cu rază lungă de acțiune, a spus acesta. Bloomberg a analizat modul în care războiul împotriva Ucrainei slăbește economia rusească. Spicuim din el pentru că și acesta este un material foarte, foarte amplu. Războiul lui Putin împotriva Ucrainei va intra în curând în a patra iarnă și, așa cum relatează Bloomberg, rușii sunt nevoiți să accepte influența sa tot mai mare asupra aproape fiecărui aspect al vieții de zi cu zi. Zeci de regiuni din centrul și sudul Rusiei simt acum amenințarea iminentă a războiului, deoarece dronele și uneori chiar rachetele atacă instalații energetice și clădiri rezidențiale. Dincolo de front, restul Rusiei, inclusiv Moscova, a început să înregistreze pierderi economice. De la gospodăriile care reduc cheltuielile cu alimentele până la companiile de metalurgie, minerit și energie aflate în dificultate, motorul economic al țării prezintă multiple fisuri, iar rezistența anterioară, construită pe stimulente fiscale masive și venituri record din energie, este pusă la încercare. Cu toate acestea, publicația notează că nivelul de suferință nu este comparabil cu cel pe care îl experimentează Ucraina și este puțin probabil să-l determine pe Putin să pună capăt războiului în orice caz, dar evidențiază costurile din ce în ce mai mari pe care le suportă pentru decizia sa de a lansa o invazie la scară largă în februarie 2022. Și aici este un întreg articol. O să vă las și un link în comentarii pentru că este foarte, foarte interesant acest articol. O să-l și traduc și o să-l pun pe blogul meu. O analiză foarte bună a celor de la Bloomberg. Dronele ucrainene au atacat o uzină militară rusească pentru a treia oară în 6 luni. Oleg Nikolaev, șeful Republicii Kyuvashe din Rusia, a anunțat un atac masiv cu drone asupra orașului Cheboksar, unde se află Progress, o companie care produce receptoare Cometa pentru armata rusească, care protejează dronele forțelor armate ruse de sistemele de război electronic ucrainene. În noaptea de 26 noiembrie, locuitorii Cheboksar au raportat mai multe explozii urmate de incendii care au cuprins orașul. Șeful Republicii a confirmat atacul. Dragi locuitori ai Kyuvashiei, astăzi orașul nostru Cheboksar a fost supus unui atac masiv din partea vehiculelor aeriene fără pilot ale armatei ucrainene. Din păcate, în urma acestui fapt au fost înregistrate pagube la 2 clădiri rezidențiale. Cu toate acestea, Astra, care a analizat fotografiile și videoclipurile de la Cheboksar, relatează că dronele au lovit întreprinderea Vinir Progress de pe strada Iacovlev și o clădire rezidențială de 12 etaje de pe Bulevardul Mira 37. Atacul asupra unei fabrici care produce echipamente pentru armata de ocupație și incendii ulterior au fost surprinse pe o înregistrare video a martorilor oculari.
Vinil Progress face parte din asociația de producție ABC Electro. Anterior s-a relatat că produce antenele Cometa pentru armata rusă. Remorcarea unei nave rusești avariate observată în Novorossiysk după atacuri ucrainene cu drone și rachete. Cercetătorul OSINT Tom Bike a publicat imagini din satelit ale portului Novorossiysk, surprinzând o navă avariată remorcată de două remorchere. Potrivit lui Bike, nava este o navetă de debarcare mare din cadrul proiectului 1171, trimisă pentru reparații în urma unui atac ucrainean asupra portului. El observă că manevrabilitatea și utilizarea a două remorchere indică avarii semnificative. Vedeți acest lucru în această imagine. Datele de monitorizare prin satelit concordă cu rapoartele anterioare din surse ucrainene despre urmările atacului asupra infrastructurii militare rusești din zonă. Anterior, publicația Babel, citând surse din cadrul Serviciului de Securitate al Ucrainei SBU, a relatat că nava a fost avariată în timpul unui atac cu drone ucrainene asupra orașului Novorossiysk din Rusia. Deci, vedeți această navă care transporta diferite tipuri de vehicule blindate, inclusiv tancuri pentru a le duce pe linia frontului. Îi învățăm pe criminali cum să vorbească cu Trump. Reacția ucrainenilor la scurgerea de informații bombă a lui Witkoff. Este un articol foarte amplu a celor de la Kyiv Independent, din care spicuim. O scurgere de informații explozivă care îl implică pe importantul negociator american Steve Witkoff în afaceri dubioase cu Rusia a stârnit șoc și uimire nu doar în SUA, ci și în Ucraina. Ar trebui să-și dea demisia berbecul ăsta. Eu tot v-am spus că este un țopârlan imobiliar care n-are nicio treabă cu negocierile, habar n-are. Conform unor conversații divulgate de Bloomberg pe 25 noiembrie, trimisul special al președintelui american Donald Trump, Witkoff, a consiliat un oficial rus cu privire la modul în care să influențeze Casa Albă. Witkoff, un magnat imobiliar fără experiență diplomatică, a fost trimis recent la Moscova pentru a discuta cea mai recentă versiune a unui plan de pace nou. El fusese deja analizat din cauza unor opinii care reflectă, de fapt, ceea ce dorea Kremlinul, opiniile Kremlinului. Pentru ucraineni, cel mai recent scandal nu a făcut decât să le întărească îndoielile cu privire la credibilitatea trimisului lui Trump. Într-una dintre conversațiile divulgate de Bloomberg pe 25 noiembrie, doi consilieri ai Kremlinului discută despre faptul că Witkoff a prezentat în mod fals o propunere de pace rusească ca fiind o inițiativă americană. Scurgerea de informații pare să confirme rapoartele recente din mass media, conform cărora planul de pace al lui Trump, dezvăluit pe 20 noiembrie, era de fapt o colecție de cerințe rusești. Eu v-am spus de la bun început acest lucru. Asta arată că Witkoff a devenit practic cheia Kremlinului către Casa Albă și în acest caz acționează mai mult ca un partener al Rusiei decât un negociator neutru, a declarat Volodymyr Ariev, parlamentar al Partidului Solidaritatea Europeană pentru Kyiv Independent. Vă las link în comentarii pentru că este un articol foarte, foarte amplu în care iată și fața lui Yuri Ushakov, care a fost consiliat de către acest țopârlan imobiliar Steve Witkoff, cum să pună problema, cum să-l lingușească pe Donald Trump pentru a obține ceea ce dorește. Nu există încercuire logistică, spun ucrainenii, frontul și logistica funcționează, rămân intacte. Grupul de forțe de est despre bătăliile de la Pokrovsk și încercările Federației de a crea o imagine spun că armata raportează că luptele sunt în desfășurare chiar în Pokrovsk. Rușii, profitând de condițiile meteo, încearcă să avanseze spre sudul și nordul orașului. Ocupanții trimit grupuri mici în partea centrală a orașului Pokrovsk. Sarcina acestora este să creeze o imagine pentru mass media de propagandă, a explicat grupul. Deci, îți trimiși la moarte, carne de tun, doar cu scop de propagandă. În ciuda planurilor de a captura orașul până în septembrie,
La sfârșitul lunii noiembrie, apărătorii ucraineni, parașutiști, infanteriști, pușcași marini, forțe speciale ale SBU, GUR și altele continuă să mențină apărarea, provocând pierderi semnificative inamicului. Logistica, adică rețelele, roboții și dronele ucrainene, sunt toate dezlănțuite împotriva rușilor. Rușii încearcă să întrerupă legătura dintre Pokrovsk și Mârnograd. Cu toate acestea, forțele de apărare s-au adaptat condițiilor dificile. Trupele degeniști au creat coridoare de protecție din plase, rute acoperite de apărare aeriană, acolo unde echipamentul nu poate trece, lucrează dronele grele, roboții terestri sau echipele pe jos. Rutele pentru avansarea echipamentelor au fost aduse cât mai aproape posibil de linia de contact, iar evacuarea se efectuează prin aceleași coridoare. Nu există încercuirea trupelor noastre, logistica este complicată, dar este asigurată în volum necesar. Trecem la ziua 1373 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1140 de militari, un tank, 3 vehicule blindate de luptă, 21 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, iată, 2 avioane. O știre foarte, foarte interesantă, 2 avioane rusești pierdute în ultimele 24 de ore și, bineînțeles, ucrainenii au mai reușit să doboare 214 drone rusești. Trecem la hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor. Avem hărțile până în data de 25 noiembrie. Am văzut că în zona de nord, în regiunea Sumă, frontul este stabil. Harkivul, de asemenea, Vovceanscu, stabil. În ultimele zile n-au existat modificări ale fronturilor. La fel în Kupiansk, Ceasov Iar, așa cum se poate observa. Singurele modificări ale fronturilor, din păcate, sunt în zona Pokrovskului. Vedem aceste două zone. Rușii au reușit să mai ocupe aproximativ 1 km pătrat în orașul Pokrovsk și aproximativ 2 km pătrați înspre Moscovske. Da? Deci 2 km, 3 km pătrați în punga Pokrovskului ocupați de ruși. De asemenea, rușii au mai avut avans destul de semnificativ în Zaporojie, în regiunea Zaporojie, și vedem în această imagine, se vede foarte, foarte bine, este un avans de aproximativ 10 km pătrați la nord și la sud de Zelenihai. Probabil rușii vor reuși să ocupe această regiune. Sper ca ucrainenii să nu rămână în încercuire în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Date privind ritmul de avans al forțelor rusești indică faptul că o victorie militară rusească în Ucraina nu este inevitabilă, iar ocuparea rapidă a restului regiunii Donetsk de către Rusia nu este iminentă. Avansurile recente ale Rusiei în alte părți ale frontului au fost în mare parte oportuniste și au exploatat condițiile meteo sezoniere. Forțele ucrainene s-au dovedit eficiente în constrângerea avansurilor rusești și în desfășurarea unor contraofensive de succes, în special atunci când sunt bine dotate cu personal și bine echipate. Oficialii Kremlinului continuă să stabilească condiții pentru a respinge orice acord de pace care nu respectă toate cerințele maximaliste ale Rusiei. Se pare că Kremlinul este îngrijorat că Statele Unite vor interpreta corect Rusia ca fiind dispusă să se angajeze în mod semnificativ în negocieri și să accepte orice acord de pace care compromite capacitatea sa de a-și îndeplini revendicările maximaliste. Contraatacurile ucrainene recente ar putea întârzia și mai mult capturarea orașului Pokrovsk de către forțele ruse, deși situația în Pokrovsk rămâne gravă și dinamică în acest moment. Și vedem harta Pokrovsk, Mârnograd, aici se vede și mai bine. Cu galben sunt teritoriile disputate.
Campania de atacuri cu rază lungă de acțiune a Rusiei ucide și rănește din ce în ce mai mulți civili. Știți foarte bine, deja în 2025 s-a ajuns la o cifră de 548 de civili și 3592 de răniți. Civili morți și răniți. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Huaiopole, iar cele rusești au avansat în apropiere de Liman. La final vă prezint hărțile institutului cu Sumă, Harkiv, Vovchansk, Lugansk, Kupiansk, orașul Kupiansk, Borova-Liman, Donetsk, Siversk, Constantinivka-Drujivka, Zaporojie, aici eram în orașul Zaporojie, regiunea Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!